E sâmbătă dimineața și mergem acum să vizităm Muzeul Grigore Antipa. Deschide la ora 10 și am văzut pe site-ul lor că un bilet pentru adulți costă 20 de lei, iar un bilet pentru copii costă 5 lei. Am ajuns în fața muzeului, doar că trebuie să mai așteptăm un pic, deschide la ora 10. Dar cred că v-am mai zis asta încă o dată. Bună ziua! Am intrat în muzeu, am plătit 20 de lei taxa de intrare și 10 lei taxa pentru fotografiere și vizita începe la subsol. În prezent, patrimoniul științific al Muzeului Național de Istorie Naturală Grigore Antipa este format din circa 2 milioane de exemplare de nevertebrate și vertebrate, provenind din România și din diverse zone geografice, de la ecuator la regiunile polare sau colectate de la suprafața apei și până la mai mult de 6.000 de metri adâncime. Muzeul Național Grigore Antipa este o instituție cu îndelungate tradiții în domeniul cercetării științifice, specialiștii din cadrul muzeului participând la numeroase programe de cercetare, atât în țară cât și în străinătate. Muzeul se adresează tuturor categoriilor de vârstă și urmărește, prin activități specifice, să cuprindă o paletă întreagă de manifestări, de la vernisaje, lansări de carte, conferințe sau prezentări, până la proiecții de filme sau serii de citit povești. Aici există o expoziție permanentă care ocupă cea mai importantă parte a spațiului vizitabil de către public, însă se organizează și expoziții temporare care oferă posibilitatea de a admira și alte piese din colecțiile muzeului decât cele expuse permanent. De asemenea, unele expoziții temporare, realizate în colaborare cu parteneri externi, aduc și noutăți în spațiul muzeului. Expozițiile temporare asigură o ofertă muzeală mereu reînnoită și interesantă. Inițial, prima colecție de istorie naturală a fost expusă în cadrul muzeului în anul 1834, însă într-o altă locație, iar în anul 1893 Grigore Antipa devine director și va conduce muzeul timp de 51 de ani. După 1933, instituția îi va purta numele. În urma cutremurului din 1940, muzeul are de suferit. De asemenea, bombardamentele americane, sovietice și germane din 1944 au afectat foarte mult muzeul.
1944 este și anul în care Grigore Antipa a decedat. Timp de câteva luni, muzeul a fost închis publicului din cauza distrugerilor. Din 1948 și până în 1949, muzeul este renovat, însă fauna României a fost expusă separat. Cutremurul din 4 martie 1977 a deteriorat grav clădirea și colecțiile muzeului, însă, mulțumită eforturilor personalului, muzeul a fost redeschis în toamna aceluiași an. În 1996 au început lucrările de consolidare a clădirii, deoarece aceasta a fost șubrezită în urma cutremurelor, dar și a lucrărilor care au început pentru construcția pasajului Victoria și a metroului, precum și de lucrările de la blocurile din jur. Profesorul i-a acordat mențiunea sumă cum laude, cea mai înaltă distincție universitară. În 1997, muzeul se închide pentru public și se redeschide în 1999, iar în 2008 muzeul se închide din nou pentru încă o renovare a clădirii și o nouă reorganizare a conținutului. Ei bine, dacă vă întrebați cât durează un tur la acest muzeu, vă pot spune că, dacă doriți o privire de ansamblu, un tur rapid poate dura aproximativ 45 de minute. Însă, cei care vor să exploreze în detaliu exponatele și să aprofundeze informațiile prezentate, vizita poate depăși 2 ore. În fața fiecărei vitrine există panouri cu informații despre exponatele din vitrina respectivă. Informațiile sunt atât în limba română cât și în limba engleză. E bine de știut că Grigore Antipa s-a născut la 7 decembrie 1867, însă a rămas orfan de ambii părinți încă de copil, acesta fiind crescut de unchi și de mătuși. În timpul vieții a fost biolog, oceanolog, zoolog și ecolog și vicepreședinte al Academiei Române.
Colecția de fosile a muzeului numără 6196 de piese aparținând mai multor grupe de animale, atât vertebrate cât și nevertebrate, dar și câtorva plante fosile. O parte au fost achiziționate chiar de Grigore Antipa în perioada în care a condus muzeul. Colecția de paleontologie are câteva exemplare spectaculoase, cum ar fi un schelet complet de cerb gigant, un schelet de urs de peșteră și un schelet de mastodont american, mai exact un mamut american. Vezi ce mare e? Clădirea muzeului are o suprafață construită de circa 2200 de metri pătrați pe un teren de aproximativ 7000 de metri pătrați și are demisol, parter, etaj și mansardă. Dacă ați văzut și alte vloguri de ale mele, știți deja că sunt pasionată de fluturi, așa că aici, în sala asta, am stat cel mai mult. Din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai frumoase săli.
Dacă v-am convins să vizitați acest muzeu, sau poate nu v-am convins, nu uitați să apăsați butonul de subscribe sau abonează-te, pentru că este gratuit și pe mine mă ajută foarte mult să continui cu ceea ce fac.